Începem. Salut YouTube, eu sunt Internet, iar cel care nu vorbește este Vali. Zi ceva. Da. Astăzi, după cum vedeți, este o nouă promovare. De fapt, prima. Nu este ca o promovare, avem doar 4 abonați pe canal. N-am cum să zic că asta e o promovare, că nu prea se uită nimeni. Dar am zis să începem și noi, să încercăm. Serverul IP-ul nu pot să-l pun pe ecran, că l-am uitat deocamdată, dar o să-l pun în descriere, nu vă faceți griji. Serverul este în creștere, după cum vedeți, suntem numai noi doi, eu cu adminul. Și, da, kids. Căutăm helper și, de fapt, nu noi. Kids este și el admin, da, builder. Nu noi suntem adminii. Ăla mare, owner-ul. Owner este un tip an 265, îl cheamă. Sunt multe eventuri pe server. Dacă vrei să te faci să fii și tu builder, cum am fost eu. Uite, scriu ceva. Am admin. Dai un simplu test ca să fii builder, gen te pune să construiești o casă și faci o casă, cât de bună poți tu. Uite, am făcut și o casă asta de începător, micuța asta, porcărie, și uite că mi-a dat helper și după aia am zis eu, hei, am canal de YouTube, dacă îți fac promovare mă faci admin? Și a zis el că da, hai că ți fac. Spawnul, după cum vedeți, este chiar șmecher, n-am auzit că l-au făcut de prea mult timp, nu-i așa, kids? Da, într-o zi îți dai seama să facem toată chestia asta. Sunt niște biomuri chiar șmechere, asta cu jungla, cu ce asta, mă? Biomul ăsta cu cai, cu mulți cai, cu... Avem deșert, avem pădure. Cai. Sunt biomul ăsta șmecher, nu avem prea multe warp-uri, de fapt avem doar două. Exit și staff. Vă cum am zis, sunt multe eventuri, avem și plugin-ul ăla cu protecția, în caz că să nu vă strice vreun prost casa. Da, lui Chițe a început cineva să strige prin casă. Da, nu știu ce să mai zic. Că what the fuck. Da, cam asta a fost serverul, știu că e o promovare foarte mică. Dar serverul este în creștere. Vrem să facem și alte warp-uri mult mai șmechere, gen warp XP, warp farm, warp mâncare, gen acolo unde mergi să faci și de mâncare. Știu că este cam lăguită filmarea, dar eu am pus foarte prost. Și da. Ce că oricum nu face nimic, mama. Da, cam asta a fost promovarea. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați subscribe, suntem un canal în creștere, un nou youtuber s-a născut pe nume internet, domnul Capte Modem. Și da, cam asta a fost. Noapte bună, guys, stați un pic să-mi dau armura șmecheră jos de Vărăsan. Da? Ea a fost internet și asta a fost o nouă filmare, o nouă promovare, prima promovare de pe canal. V-am pupat, eu am plecat și în gură v-am etc. Noapte bună, guys! Ne vedem la următoarea promovare sau episod. Vom începe, în caz că nu știți, un nou single player sau îl vom face pe un server survival și vom juca multe alte jocuri. Pa! Noapte bună! Bă, tractul vorbește acolo. Pa!